La doar 2 ore de Salzburg se află Hallstatt, un sat alpin de poveste situat în inima Austriei. Așezat pe malul unui lac strălucitor și înconjurat de munți impunători, Hallstatt te cucerește parcă din prima clipă. Dincolo de peisajele de poveste, sătulețul păstrează și comori istorice neobișnuite, precum celebrul osoar care adăpostește peste 1200 de cranii pictate manual. Haideți cu noi într-o excursie de o zi ca să descoperim împreună farmecul acestui loc unic. Neața, oameni frumoși! Bună! Sperăm că aveți o dimineață la fel de frumoasă și de liniștită ca a noastră. Noi ne-am trezit acum vreo oră jumătate, ne-am băut cafeaua, ne-am băut ceaiul și am pornit spre Hallstatt, cel mai instagramabil, cel mai drăguț sătuleț din Austria. Bună, dragilor! După aproximativ o oră de condus, am ajuns în Hallstatt. Am găsit și loc de parcare pentru că am venit destul de devreme. Și asta este încep cu un tip. Vă dau un tip. Dacă vreți să veniți în Hallstatt, încercați să veniți cât mai devreme posibil, pentru că parcările se deschid la ora 5 dimineața și găsiți destul de ușor loc de parcare. Dacă veniți după ora 8, poate chiar ora 9 să zic, va fi plin de autobuze cu chinezi, foarte mulți chinezi. Da. O să vorbim mai târziu în videoclipul de astăzi despre valul de chinezi care vin să viziteze Hallstattul și motivul pentru care ei vin aici. Venind aici după aproximativ 3 ani de zile, ne-am dat seama sau ne-am adus aminte, mai bine zis, de ce oamenilor le place atât de mult Hallstattul. Este, nu știu, nu am cuvinte, pare desprins dintr-o poveste și cu toate că nu am prins cea mai perfectă vreme, este destul de norat, cred că puteți vedea în spate, dar cred că vom avea o zi minunată și ne bucurăm să ne fiți alături. Primul loc în care vom merge este centrul sătulețului Hallstatt. E, cred că, un prilej foarte bun să mergem la ora asta în centru, pentru că nu sunt atât de mulți turiști la ora asta și vom putea admira splendoarea lui așa cum este el, fără prea mulți oameni. Deja a ajuns autocarul cu chinezi. Chiar acum am ajuns în centru și deja e plin de chinezi pe aici. Da, exact ce vorbeam. Exact. Dar noi vom continua excursia, ne vom bucura totuși. Hallstatt este un sat mai vechi decât Roma, unul dintre cele mai vechi sate din Europa. S-au descoperit aici o grămadă de obiecte celtice, cum ar fi unelte sau tot felul de bijuterii care datează chiar din anul 800 sau 900 înaintea lui Hristos. Hallstattul este un loc atât de frumos și de renumit, încât chinezii și-au făcut propria replică și l-au reprodus aproape identic. Versiunea asiatică are chiar și o replică a bisericii și a lacului. În spatele meu puteți vedea Welterbe Museum, se află în centrul vechi al satului și este amenajat într-o clădire istorică. Înăuntru lui puteți găsi artefacte din epoci diferite, din epoca fierului, bijuterii, obiecte de ceramică și muzeul combină istoria cu modernismul. Înăuntru lui se găsesc și holograme, proiecții 3D și, nu în ultimul rând, realitatea augmentată și povești narate în mai multe limbi, inclusiv limba română. Am ajuns într-un final la o cafea, am găsit un restaurant.
Sunt curioasă să mă uit pe meniu să văd, poate chiar și mâncăm ceva. Gata, am mâncat, ne-am băut cafeluța și având în vedere că e așa de aproape parcarea, o să mergem să-mi las și geaca. De dimineață chiar a fost destul de răcoare, dar acum e cald afară. Și da, pe 2 cappuccino, un toast cu șuncă și cașcaval și un toast cu avocado și ouă, am plătit 23,60 €. N-a fost o masă copioasă, să te saturi cât se poate de bine, dar și-a făcut treaba. Dragilor, voiam să luăm funicularul și să mergem până sus la viewpoint-ul care este chiar în fața mea, dar am să vă dau un mic indiciu în legătură cu decizia noastră. Nu vom mai merge, pentru că astăzi mai vrem să vizităm și alte locuri, iar traseul montan, drumul până sus, este interzis pietonilor. Am venit până aici doar ca să vă arăt cam cât de lungă este coada la care trebuie să aștepți pentru funicular, așa că vom merge în altă parte. Suntem pe cale să intrăm în osuarul din Hallstatt, iar la intrare am fost întâmpinați de un panou pe care scrie că vizitatorii sunt rugați să se comporte civilizat. Da, nu e de mirare. Fiind un sătuleț de munte atât de mic, după câțiva ani de zile, oasele celor înmormântați erau scoase și așezate într-un osuar. Situată în capela Sfântul Mihail, adăpostește peste 1200 de cranii umane, dintre care aproximativ 600 din ele sunt pictate manual, cu flori, cu cruci chiar și cu numele celor decedați. Această tradiție a început în secolul al XII-lea, din lipsă de spațiu, practic, de cimitir. După 10-15 ani de la mormântare, osemintele erau exumate, curățate și păstrate în osoar. În mod paradoxal, acest osoar nu este unul morbid, ci un simbol al ciclului vieții și al legăturii profunde dintre comunitate și strămoși. Acum am ieșit din osoar și, doar ca să știți, o informație pentru voi, ca să intri înăuntru trebuie să plătești 2 €. Noi am lăsat 5 € amândoi. Și înăuntru, în incinta osoarului, nu ai voie să faci decât poze. Deci, din păcate, n-am avut voie să filmăm ceva, dar am făcut niște poze. E bine și așa decât deloc. Deci chiar a fost un moment foarte interesant, este practic un memento mori, te trezește un pic la realitate și îți dă, nu știu, efectiv te face să înțelegi că viața este trecătoare, că viața omului pe pământ este foarte scurtă și că ar trebui să ne bucurăm de această viață, pentru că după nu foarte mult timp vom ajunge cu toții de unde am venit. Da, cum e vorba aia, să faci ceea ce îți place și cum îți place, pentru că într-o 100 de ani nu va mai ști nimeni de tine. Absolut. Am plecat mai departe în căutarea unei noi aventuri. Da, dar mi-a venit o idee. Dacă zi. toți suntem aici în zonă, nu mergem și până în Gosau. Nu e atât de departe cu mașina, într-un sfert de oră suntem acolo și cred că merită. Hai să încercăm. Haide. Dacă toți suntem aici. Am plecat din Hallstatt, cum am promis, și am ajuns în Gosau. E liniște, aer curat și mulți turiști, sunt extrem de mulți turiști, dar noi totuși ne bucurăm de ziua asta
Și mai avem și Dachsteinul în spatele nostru, care are Aproape 3000 de metri. aproape 3000 de metri. Da. Deși pare un loc izolat, având în vedere că este între munți, locul e destul de populat de turiști. Lacul Gosau s-a format în epoca glaciară, în urma topirii ghețarilor. Apele lui sunt alimentate direct din munte, iar în zilele senine reflectă perfect Dachsteinul, cel mai înalt vârf din zonă. Deși pare izolat, locul ăsta atrage fotografi, alpiniști și familii care vin pentru trasee ușoare, dar spectaculoase. Vara este răcoare și liniște, iar iarna e complet înghețat. Natura aici parcă încă dictează ritmul. Bun, dragilor, cam asta a fost tot pentru ziua de astăzi. Sperăm că v-a plăcut Hallstattul văzut prin ochii noștri și nu doar Hallstattul, ci și Gosausee. Și ce să zic, dacă v-ați uitat până la final, vă rugăm să ne susțineți cu un like și să vă abonați. Ne-ați ajuta foarte mult. Da, nu costă nimic și ne ajută foarte mult să creăm în continuare conținut de calitate. Vă mulțumim, o zi frumoasă să aveți și toate cele bune! Pe data viitoare!